În primul weekend de după sărbătorile pascale, liderii PSD, însoțiți de voluntari și de membri ai organizației județene, au început în forță campania electorală, atât pe străzile municipiului Călăraș, cât și prin comunele județului. Iulian Iacomi, președintele PSD Călăraș, a vorbit presei despre modalitatea în care au gândit acțiunea, dar și despre reacțiile oamenilor pe care i-au întâlnit. Scopul activităților, a spus Iulian Iacomi, este acela de a discuta cu cetățenii. Să știți că, spre deosebire de alte campanii de această dată, am constatat că oamenii sunt mult mai informați, știu ce spun și ce presupun aceste alegeri, știu ce rol au eurodeputații, ce pot și ce trebuie să facă pentru ei, pentru țară, atunci când ajung la Bruxelles, a mai spus Iacomi, președintele PSD Călăraș, care a fost însoțit și de candidata la alegerile europarlamentare, Roxana Pațurcă.